Salut, eu sunt Dragoș și astăzi avem un invitat special de la LG. Dar înainte de toate, nu uitați să vă abonați și să activați notificările pentru a fi la curent cu cele mai noi prezentări. Acestea fiind spuse, haideți să desfacem cutia telefonului și să vedem ce găsim înăuntru. Pentru început, avem telefonul într-o folie, o cutie cu carticele și cheița SIM, cablul USB, o pereche de căști și încărcătorul de 1 A 800, pe care le voi lăsa deoparte momentan. Am desfăcut telefonul din folie și am rămas surprins de aspectul pe care acesta îl are. Mai precis, are Gorilla Glass 5 și pe față și pe spate, cu o ramă lucioasă neagră de aluminiu, însă are un singur dezavantaj, este un magnet de amprente. Ecranul are unghiuri de vizualizare foarte bune, iar panoul IPS reușește să redea culori vii, nu așa de saturate ca cele ale lui Samsung. În caz că n-ați observat, mai devreme telefonul nu avea noci, dar acum nociul s-a întors. Și cum am făcut asta, m-am dus în setări, New Second Screen, Custom și uitați, nociul s-a ascuns. Asta pentru că LG au fost niște băieți foarte de treabă și s-au gândit la toată lumea. Telefonul rulează sistemul de operare Android 8.0 Oreo, sistem pe care cei de la LG l-au personalizat, însă telefonul rămâne la fel de ușor de folosit, mediul fiind intuitiv, păstrând un aspect clasic. Mergând mai departe către testele sintetice, în Geekbench 4 telefonul a scos 2397 de puncte în single core și 8728 de puncte în multicore. În Antutu Benchmark a scos 260.958 de puncte. Umblând prin setările telefonului, am dat o chestie destul de interesantă, și anume acest floating bar, care este total diferit față de ceea ce am mai văzut până acum la alte telefoane. De exemplu, dacă îl apăs, pot de exemplu să trag un GIF cu screenshot-ul, să fac un screenshot selectiv sau să fac un screenshot la tot ecranul. Am aici Quick Settings pentru notițe, calendar, selfie sau setările floating bar-ului, iar aici pot să adaug cele 5 contacte cele mai des apelate. Am instalat și jocul nostru preferat, PUBG. Rezultatele sunt conform așteptărilor noastre. Scorurile din testele sintetice nu mint și alături de Adreno 630 și cei 4 GB RAM, jocul rulează fluent cu setările grafice date la maxim. Nu în ultimul rând, bateria de 3000 de mAh oferă o autonomie bună în condiții de utilizare mixtă. De asemenea, bateria suportă tehnologia Quick Charge 3.0. Modelul nostru pentru review este Aurora Black, însă există și alte culori disponibile, și anume Moroccan Blue, Raspberry Rose și Platinum Grey. Pe partea camerei, LG G7 se descurcă foarte bine. În testele noastre, configurația Dual Camera a scos poze clare cu un contrast bun, HDR-ul funcționând în parametri, iar unghiul larg de vizualizare aduce un plus fotografiei de zi cu zi. Calitatea video este de asemenea foarte bună, iar stabilizarea optică oferă posibilitatea de a filma cadre stabile, toate acestea la un nivel ridicat de detaliu pentru un telefon mobil. Am păstrat pentru finalul clipului cea mai bună parte din punctul meu de vedere, adică calitatea audio a acestui dispozitiv. Cei de la LG s-au gândit să pună un difuzor boombox speaker, adică este un difuzor normal, dar care are incintă acustică mult mai mare, ceea ce înseamnă că poate să redea sunetul mult mai clar, un bas mult mai profund și niște înalte mult mai clare. O astfel de comparație nu și are locul într-un astfel de clip, deoarece microfonul nu poate să surprindă astfel de diferențe. Însă, în cazul LG, diferența este atât de mare încât am să pot să vă demonstrez. Auzi asta? Asta pentru că difuzorul folosește vibrațiile unei suprafețe plate pentru a amplifica sunetul. În concluzie, anul acesta, LG a surprins plăcut prin acest model, nu doar prin performanțe și calitatea construcției, dar și prin calitatea audio a telefonului. În segmentul acesta de preț, adică cel de 3000 de lei, găsim ca alternative S9, care are diafragmă variabilă spre deosebire de acesta care are f1.6, sau OnePlus 6, care oferă un raport calitate-preț la fel de bun ca și LG sau S9, însă experiența Android este mult mai apropiată de cea stock de la Google. Dar atât pentru astăzi, eu am fost Dragoș, el a fost LG G7 ThinQ, nu uitați să verificați în descriere prețul actualizat și linkurile utile și nu uitați să ascultați muzică.